Consiliu, activități care în ultimii 2-3 ani au registrat o creștere ca și frecvență, tocmai din perspectiva asta de a promova un dialog deschis de lucruri care țin de promovarea culturii concrete. Sunt lucruri care sunt necesare pentru că avem o 623 de piețe în România cu foarte mulți jucători care sunt în zona aceasta de societăți mici, foarte mici, mijlocii, care nu beneficiază de asistență juridică, de așa manieră încât să poată să aibă variabilitate foarte nuanțată, toate prevederile regulilor de concurență și uneori sunt victime nevinovate într-o viață care presupune de multe ori nu numai un comportament legal, dar de multe ori rezistăm la comportament ilegal. Și atunci trebuie să facem, noi pornim de la misiunea noastră că, în primul rând, trebuie să fim proactivi, să facem prevenție și după aia să fim, sigur, și în zona corecției pentru cei care nu înțeleg să respecte regulile de concurență, așa cum spunea și eu, mai devreme, în beneficiu, până la urmă, al consumatorului. Misiunea noastră înseamnă promovarea intereselor consumatorului. Activitatea noastră este una care se desfășoară pe mai multe paliere legate de concurență. Avem, suntem structurați pe mai multe direcții care se ocupă de activitatea de concurență ca tare și avem o direcție care se ocupă de ajutorul de stat și rolul instituției noastre este tot mai important, suntem autoritate de contact în relație cu Comisia Europeană pe acest palier al ajutorului de stat și Comisia Europeană a venit în ultimii ani cu lucruri care țin de modernizarea procedurilor legate de ajutorul de stat și faptul că se acordă țărilor mai multă independență, mai multă autonomie în acordarea ajutorului de stat, pentru asta trebuie să și respectăm cu strictețe regulile, să le cunoaștem foarte bine, pentru că la ce legislație trebuie să fie mai atenți în momentul.